Bună copii, am revenit cu un nou clip și astăzi o să ne jucăm Modern Strike Online. Și da, stați puțin. Deci gata, acum hai să luăm 3 golds, pe bune. Bine. Equipment, să vedem aici ce avem. Mai știți că era un sniper care nu l-am luat și că era greșeală extrem de mare. Cât costă? Cred că merită să dau 100 pentru asta, fiindcă l-am folosit și de înainte. Este equipped. Ok, hai să facem un match acum cu el. Să vedem ce e și dacă e bun chiar. Bomb mode. Deci ceva cu bombă. După cum văd. Uitați-vă. Au rămas 3, 2. Sunt mulți jucători. Au rămas 2 din echipa. Te rog, știi de ce vreau să pierd ei acum? Ca să intrăm noi. Dar dacă nu pierde ei pe urmă, noi nu putem să intrăm. Mamă, e unul și ei sunt 1000. Bun, așa. Acum intrăm noi. Așteptăm. Gata. Prevent bomb plating. Eu habar n-am. Enemy took the bomb. Cred că locul ăsta îl mai țin minte. Cred. Aici nu trebuie să alergăm. Deci am câștigat? Sau nu? Prevent bomb plating. Enemy took the bomb. Eu știu că pe acolo vin alții. Of, ați văzut și voi ce am făcut? Cu grenade. Mamă. El se ascunde. Oh. Ce tare. De ce stă aici? Down. Ce bine. Scuzați-mă, da. Ok. Hai să vedem. Acum așteptăm. Oh! Și aici e cu bombă. Da. O să vedem noi dacă o să reușim să câștigăm. Acum am intrat. A luat bomba ei.
Long shot. Credeți-mă, trebuie să aveți grijă și unde împușcați dacă faceți headshot, l-ați omorât, cred că dintr-una. Și eu trebuie să fac diffusing. Oh, nu! De ce? Ok. Hai să vedem acum. Și ceva mișo cu ei. Enemy dropped the bomb. A rămas unul, hai! Hai, dați-vă jos, coborâm, plecăm! Mișcați-vă! Deci am câștigat și runda asta, super! Vedeți, nu e chiar așa de greu. Oh, nu, iarăși! Mereu se întâmplă așa. Dacă ați fi vrut și voi puțin să plecați de acolo. Level up și am câștigat. Very nice. Victory! Tararara! Headshot n-am făcut, aba da unul. Acum așteptăm să începe runda cealaltă. Gata, am făcut. Find the bomb. De ce am căzut aici? N-am vrut să cad. Eu vreau să urc, să merg pe aici. Ia uite, aici e.
am câștigat și aici? Super! Deci, da, copii, acesta era videoul. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, să vă abonați și un coment. Vă pup, la revedere!